Salutare, prieteni! În seara asta vă prezint Banana Worms, vermișorii de banană, o hrană excelentă pentru viitorii voștri peștișori, fiind ușor de digerat, asigură o creștere sănătoasă pentru orice pui de pește, de la talie mică la talie mare. O să observați la mine în video, chiar și adulții mănâncă din viermișorii ăștia. Ei nu se descompun în acvariu și sunt plini de nutrienți. Ați văzut cum îi iau ușor cu degetul direct sau cu o pensulă mică de pe margine. Ei se urcă pe pereții vasului în care stau și hrănim peștișorii. Au nevoie de o temperatură între 20-25 de grade, o umiditate relativă, pentru că dacă se usucă în cultură, viermii mor. Se dă cu bețișorul sau cu o pensuliță mică pe marginea pereților recipientului și îi adăugăm în acvariu. O cultură ține în jur de 2-3 săptămâni. Când vedeți că se face cumva lichidă, este timpul să luați o parte din cultura viermișorilor și să pregătiți din nou conținutul de fulgi de ovăz cu apă de acvariu și un piure mic de banane. Ar merge și puțină drojdie să le dați de hrană viermișorilor, dar gândiți-vă că tot ce mănâncă ei vor ajunge spre puii voștri.